Salmul 7. Doamne Dumnezeule, întinem ca caut scăparea, scapă-mă de toți prigonitorii mei, și zbăvește mă ca să nu mă sfâșie ca un leu, care înghite, fără să sară cineva în ajutor. Doamne Dumnezeule, dacă am făcut un astfel de rău, dacă este fără de lege pe mâinile mele, dacă am răsplătit cu rău pe cel ce trăia în pace cu mine, și n-am izbăvit pe cel ce mă asuprea fără temei, atunci. Să mă urmărească vrăjmașul și să mă ajungă, să-mi calce viața la pământ și slava mea în pulbere să-mi arunce. Scoală-te, Doamne, cu mânia ta, scoală-te împotriva orgiei, potrivnicilor mei, trezește-te ca să-mi ajuți și rânduiește o judecată, să te înconjoare adunarea popoarelor și șezi mai sus decât ea, la înălțime. Domnul judecă popoarele, făm dreptate, Doamne, după neprihănirea și nevinovăția mea. Ah, pune odată capăt răutății celor răi și întărește pe cel neprihănit. Tu care cercetezi inimile și rărunchii, Dumnezeule drept, scutul meu este în Dumnezeu, care mântuiește pe cei cu inima curată. Dumnezeu este un judecător drept, un Dumnezeu care să mânie în orice vreme. Dacă cel rău nu se întoarce la Dumnezeu, Dumnezeu își ascute sabia, își încordează arcul și îl ochește. Îndreaptă asupra lui săgeți omorătoare și aruncă săgeți arzătoare. Iată că cel rău pregătește răul, zămislește, fără de legea și naște înșelăciunea. Face o groapă, o sapă, și tot el cade în groapa pe care a făcut-o. Fără de legea pe care a urzit-o, se întoarce asupra capului lui. Și silnicia pe care a făcut-o se coboară înapoi pe țeasta capului lui. Eu voi lăuda pe Dumnezeu pentru dreptatea lui, și voi cânta numele Domnului, numele celui prea înalt. Amin!